originii creștinismului. C'est pas du racisme. Și acesta nu este un rasism, C'est simplement une vue spirituelle de l'histoire. ci este o viziune a istoriei Pour mettre les choses à leur place. pentru a pune lucrurile la locul lor. Quand on apprend que Mosul, qui était Ninive, vous savez, Mosul c'est Ninive. Dar când auzim că la Mosul il y avait 60 000 chrétiens. Existau 60.000 de creștini. Il n'en reste pas un seul. Acum nu mai este niciunul. Et tout l'argent de ces chrétiens Și toți banii acestor creștini a été pillé. a fost jefuit. Oui, on détruit les écoles chrétiennes. Au fost distruse școlile creștine. On détruit les églises. Au distrus bisericile. On détruit les œuvres d'art. Operele de artă. Et l'Occident continue à dormir. Și Occidentul continuă să doarmă. Et à déclarer des grandes déclarations partout. Nous ne sommes pas d'accord. Și să facă mari declarații peste tot că nu sunt de acord. Mais tout en respectant l'islam. Respectând totuși islamul. C'est une spiritualité comme toutes les autres. Care este o spiritualitate ca toate celelalte. Mais on ne peut pas, il ne faut pas qu'ils oublient que les Juifs et les chrétiens étaient là-bas bien avant eux. Dar nu trebuie uitat că iudeii și creștinii sunt acolo de mult mai mult timp. Et qu'il faut qu'ils reconnaissent cela. Și trebuie să recunoască acest lucru. Ce qui ne se passe pas. Ceea ce islamul nu face. Et pour nos Juifs et chrétiens, cette guerre qu'on mène contre l'Occident. Iar pentru noi, iudeii și creștinii, percepem ca un război condus împotriva Occidentului. Par le terrorisme. Prin terorism. Est une guerre contre les racines judéo-chrétiennes de l'Occident. Este un război îndreptat împotriva rădăcinilor iudeismului și creștinismului. C'est de cela qu'il s'agit. Despre asta este vorba. Et encore, quelle que soit l'attitude des prêtres, encore une fois, à Vatican. Indiferent care este atitudinea preoților de la Vatican, qui a produit Nostra Aetate, care au produs acest document, il faut que les choses soient remises à l'endroit. Lucrurile trebuie restabilite la locul lor. C'est au Moyen-Orient que les trois grandes spiritualités sont nées. Ori în Orientul Mijlociu s-au născut cele trei spiritualități. Et qu'il faut respecter cela. Și trebuie respectate acestea. C'est tout ce qu'on leur demande. Acest lucru le cere. Mais on disait tout à l'heure que le grand effort des musulmans aujourd'hui. Ziceam adineauri că marele efort al de juifi a musulmanilor astăzi qu'ils déclarent officiellement este să declare astăzi et pas individuellement și nu doar individual qu'ils sont prêts à lutter contre ce terrorisme islamiste. Că ei sunt gata să lupte împotriva acestui islamism terorist. Mais on attend cela. Dar așteptăm acest lucru. Et pour terminer, și ca să termin, j'ai dit aussi que le dialogue judéo-chrétien ne concerne pas seulement les juifs et les chrétiens. Și vreau să spun că dialogul între iudei și creștini nu are în vedere doar pe iudei și pe creștini. Il faut que nous arrivions à ce point. Trebuie să ajungem la acest punct. Que le dialogue judéo-chrétien. Că dialogul iudeo-creștin. C'est le modèle de tout dialogue quel qu'il soit. Este modelul oricărui dialog. Simplement pas entre les juifs et les chrétiens. Nu doar între iudei și creștini. Nous allons construire un dialogue pour enseigner au monde ce que veut dire dialoguer. Vom construi un dialog pentru ca să arătăm lumii ce înseamnă un dialog. Mulțumim, mersi. Bien, on commence. Bine, începem acum de-a binelea. Oui. En introduction, le plus rapidement possible, parce que j'en ai parlé un peu l'année dernière. Poate acum la început să facem un rezumat a ceea ce am vorbit anul trecut. Faire deux distinctions. Să facem două distincții. Pour comprendre pentru a înțelege le lieu, l'espace de l'interprétation. Spațiul de interpretare. La première distinction. Prima distincție est celle entre l'univers du sens et l'univers de la vérité. Între universul sensului și universul adevărului. Ce sont deux univers absolument sunt două universuri foarte diferite. Différents totalement l'un de l'autre. Diferite unul de celălalt. Oui, et que pourtant il faut mettre en relation. Și totuși ele trebuie puse în relație. C'est cela qu'on appelle le monothéisme.
Acest lucru se poartă numele de monoteism. Comprend très très bien cela. Oui. Trebuie înțeles bine acest lucru. C'est la distinction entre le sens et la vérité, Distinția între sens și adevăr, entre l'être, ce que nous appelons nous les philosophes être, și între ființă voilà, essence. și sens. Voilà. L'interprétation est du côté du sens. Interpretarea se situează la nivelul sensului. La vérité, ici, l'explication par rapport à l'interprétation est du côté de la vérité. Această interpretare se face cu privire la adevăr. Bien différencier, expliquer et interpréter. Bien différencier. A face o bună distinție înseamnă între sens și adevăr. Expliquer et interpréter. Asta înseamnă. Le monde de la vérité, j'ai dit, c'est le monde de l'être. Lumea adevărului este lumea ființei. Il y a ce qui est. Este ceea ce este. Le premier chapitre de la Torah primul capitol al Torei nous dit que cet être est là, și ne spune că această ființă este acolo, indépendamment de nous, independent de noi, et qu'il est organisé selon des lois. Și este organizat în funcție de legi. Voilà, premier jour, deuxième jour, troisième jour. Prima zi, a doua zi, a treia zi. Et la question du sens Problema sensului n'est pas dans l'être. Nu este în ființă. Nu are în vedere ființa. Par exemple, la discipline scientifique, de exemplu, disciplina științifică, avec ses méthodes, cu metodele acestea, veut savoir quelle est, d'une part, la nature de ce qui est, vrea să vadă natura a ceea ce este, et comment ça fonctionne. Și cum funcționează. Il faut pas demander aux savants. Nu trebuie cerut savanților. Quel est le sens de cela? Care este sensul acestora? Ça, c'est le domaine de la vérité. Asta este domeniul adevărului. La vérité, c'est-à-dire que le savant pense. Asta înseamnă că savantul gândește. Élabore sa théorie. Își elaborează teoria. Et vérifie sa théorie. Și își verifică teoria. Correspond à ce qui est. În funcție de ceea ce este. Mais il y a un autre monde. Dar e o altă lume. C'est le monde non pas de ce qui est. Nu este lumea a ceea ce este. Mais le monde de ce qui doit être. Ci lumea a ceea ce ar trebui să fie. Et ce monde de ce qui doit être. Și lumea a ceea ce ar trebui să fie. C'est le monde du sens. Este lumea sensului. Faire cette distinction. Trebuie făcută această distinție. Alors, que veut dire le monothéisme? Ce vrea să spună monoteismul? Dieu demande. Dumnezeu cere, întreabă. Que ce qui doit être. Ceea ce ar trebui să fie. Entre dans ce qui est. Intră în ceea ce este. C'est le monothéisme. Acesta este monoteismul. C'est pourquoi on dit sur le plan théologique. De aceea, pe plan teologic, il y a le Dieu créateur. Există un Dumnezeu creator. Ça, c'est le monde de l'être. Acesta este Dumnezeul lui a fi. Et puis 26 générations après. Și 25 de generații mai târziu, pe 26. Il revient au Sinaï. Revine la Sinai. Pour donner la loi de ce qui doit être. Oferă legea ce ar trebui să fie. Et il me dit de faire. Și îmi cere să fac ce que lui ne peut pas faire. Ceea ce el nu poate să facă. Faire entrer ce qui doit être dans ce qui est. Să facă să intre a ceea ce este în ceea ce ar trebui să fie. Voilà. Donc, par exemple, pour nous juifs, bien sûr. De exemplu, pentru noi iudei, si j'ai mangé hier soir. Dacă seara am mâncat kasher. Il n'y a aucun problème là-dessus. Nu există nicio problemă. J'ai fait un acte monothéiste. Am îndeplinit un act monoteist. J'ai introduit du sens. Am introdus sens dans l'être économique. În ființa economică. Je ne crois pas au monothéisme, je suis en train de le faire. Eu nu cred în monoteism, eu îl realizez. Où est la foi là-dedans? Unde e credința în toate astea? Pourquoi on parle de cela en termes religieux? De ce trebuie să vorbim în termeni religioși despre aceste lucruri? Est-ce que l'homme qui réfléchit dacă omul care reflectează peut être autre que monothéiste? Poate fi mai monoteist de atât. Quand on comprend ce que veut dire le monothéisme? Când înțelegem ceea ce înseamnă monoteismul. C'est précisément que le monde du sens asta înseamnă că lumea sensului la vérité. Se apropie de adevăr. Alors c'est pourquoi quand Jésus dit. De aceea când Iisus spune.
Il dit ego sum Eu sunt, veritas. eu sunt calea, adevărul și viața. Ça, c'est la traduction française ou latine ou grecque, etc. Asta este traducerea franceză sau Là, il faut mettre latino-greacă. ça en hébreu. Noi o avem în ebraică. Je viens vous montrer Eu tocmai v-am arătat que ce qu'a dit le Père, ceea ce a zis Tatăl, je l'ai fait entrer dans l'être. l-am realizat în ființă. Alors, où est la religion là-dedans? Unde este religia în toate astea? Pourquoi la théologie De ce teologia a dit c'est incompréhensible, c'est le mystère, donc mais pas du tout. tot spune că este de neînțeles, că este un mister, când de fapt e simplu. On le constate. Doar o constatăm. Les textes évangéliques et les textes de la Torah, Textele evanghelice și textele Torei ce sont des textes existentiels. sunt texte existențiale. Il ne s'agit pas pour nous de la vérité, Nu e vorba pentru noi de adevăr. ça c'est le philosophe, le savant. Asta este partea filozofului, a Il savantului. s'agit pour nous de sens. Pentru noi este vorba despre sens. Et pendant que le savant est en train de nous permettre d'habiter le monde, În timp ce savantul ne permite să începem să locuim lumea, en nous donnant les moyens, oferindu-ne mijloacele, on le remercie îi mulțumim, parce qu'il est la condition de l'entrée du sens que nous apportons dans ce qu'il dit. pentru că el este condiția intrării sensului în ceea ce ni se spune. Quand le Shabbat, je ne veux pas allumer, Când în ziua de sabat eu nu vreau să aprind lumina, je remercie le savant îi mulțumesc savantului d'avoir fabriqué la minuterie. că a creat aparatul acesta de aprindere automată. Et moi, je ne crois pas au monothéisme. Eu nu cred în monoteism. Le Shabbat avec la minuterie, je l'applique. Sabatul se aplică împreună cu acest aparat. Que le Créateur, Creatorul c'est celui qui donne le salut. este cel care oferă mântuirea. Ça ne peut pas être un autre. Nu poate fi un altul. Mais s'il y a la foi, Dacă există credință, c'est parce que ce travail est difficile. e pentru că această muncă este dificilă, Depuis l'homme préhistorique, încă din timpuri preistorice. et qu'il y a des échecs, Există eșecuri, il y a de quoi désespérer. sunt motive de disperare. Mais j'ai la foi qu'un jour ça pourrait se faire. Am credința totuși că într-o zi acestea se vor realiza. Parce que je vais disparaître, je ne vais pas voir cela. Eu voi dispărea și n-am să văd asta. Mais je veux faire avancer d'un millionième de millimètre un peu l'histoire. Dar eu voi face să avanseze cu o milionime istoria. Pour que mon fils ajoute encore un millième de millimètre. Și că fiul meu sau fiica mea să adauge un milionime de milimetru, da, la toate astea. Pourquoi on a compliqué en langage religieux cela? De ce oare am complicat toate acestea în limbajul religios? Voilà, donc je voudrais arrêter là, encore une fois sur ce plan-là, donc distinguer le sens et la vérité. Deci, trebuie făcută distinția între sens și adevăr. Jésus donne l'exemple de ce que veut dire le monothéisme. Iisus dă exemplu a ceea ce înseamnă monoteism. Et il montre que l'homme en est capable. El ne arată că suntem capabili. Un homme peut incarner Un la om poate parole de întrupa Dieu, cuvântul lui Dumnezeu. alors qu'il a en lui l'envie d'être en colère, l'envie de frapper avec des trucs en temple les gens. Chiar atunci când se enervează sau când lovește cu biciul, Mais c'est cet acte monothéiste dar acest act monoteist qui donne sens à son existence. dă sens existenței sale Il l'a incarné. pe care el o ocupează. Donc il ne faut pas dire que Gosum il est veritas, il est sens, il est signification, c'est lui qui donne le sens El este cel care dă sens acestui adevăr care este el. de ce que veut dire être à l'image de Dieu. Ceea ce înseamnă a fi după chipul lui Dumnezeu. Voilà donc cette première distinction qui est importante. Et donc Această primă distinție este importantă. l'interprétation, Iar elle interpretarea est du côté de l'univers du sens. se situează în sfera universului sensului. De cette fonction-là, Această funcție, les juifs et les chrétiens sont responsables. de această funcție creștinii și iudeii sunt responsabili. Dieu les appelle Dumnezeu îi à cheamă montrer aux nations să arate neamurilor que c'est possible. că e posibil.
Voilà, je vois le dimanche le chrétien aller à l'église. Eu văd duminica pe creștini mergând la biserică, Je vois que le juif aller à la synagogue. că iudeul merge la Je sinagogă, vois que la parole divine est en marche. văd că cuvântul lui Dumnezeu își continuă drumul. Voilà, donc, et c'est la grande question que pose toujours le Talmud ou les commentaires de la Aceasta Torah. este întrebarea pe care o pune mereu Talmudul și interpretarea Torei. Ils disent ma ta'am, Îi spun ma ta'am, ma quoi.